Dunca Group, unul dintre cei mai mari distribuitori de placă ceramică din România, a deschis la Oradea Veneția Showroom. Evenimentul s-a desfășurat într-o ambianță a bunului gust, în prezența partenerilor externi și din țară, a primarului municipiului Oradea, a multor arhitecți și designeri, a prietenilor și a echipei Dunca Group. În parteneriat cu cei mai mari și cunoscuți producători din domeniu din Italia, Spania, Polonia, dar și din multe alte țări, la Oradea s-a reușit înglobarea unui portofoliu de produse care satisface orice exigență, adaptată unei game extinse de amenajări interioare și exterioare. Veneția Showroom devine din ce în ce mai cunoscut la nivel național, fiind prezent în acest moment în 7 orașe din România: Oradea, Baia Mare, Cluj-Napoca, Bistrița, Sighetul Marmației și marginea Suceava. Și, după cum spune chiar Gabriel Dunca, artizanul Veneția Showroom, acesta este doar începutul. Veneția Showroom prezintă stilul și rafinamentul la superlativ pe o suprafață expozițională de peste 1000 de metri pătrați în interior și exterior. Veneția Showroom, în Oradea, pe calea Borșului 29H.